de la construcția ei de stolne cu Vasile Baș în 1732 și până în 1959, când primarul de la Sulița a fost un pic mai ghibaci și-a tras mănăstirea în comuna Sulița. Satul Ionășeni are școală. Prima școală a satului a fost înființată în 1890 într-o clădire care fusese local de crâșmă. Primul învățător pe care îl cunoaștem a fost Mihai Tăoteanu. Despre școală s-ar putea vorbi foarte mult. Însă, las cititorul, respectiv dumneavoastră, curiozitatea și poate plăcerea de a citi această carte. Mie vă rog să-mi dați voie să mulțumesc celor care m-au ajutat în elaborarea ei. Printre care, fără a respecta neapărat ordinea ajutorului acordat, vă rog să primiți mulțumirile mele, domnul părinte, profesor Ioan Cănciu, de la Bândeni, care a scris și cuvântul înainte a acestei lucrări, domnul Florin Bălănescu, redactor la Radio Iași, care m-a susținut permanent în elaborarea și definitivarea acestei lucrări, colectivului de la Direcția Județeană a Arhivelor Statului Botoșani, doamna Geta Zavaria și doamna Mona Osteanu, doamnei Elena Simon, care a participat la dactilografierea acestei lucrări, și mulțumesc tuturor celor peste 30 de familii ale satului Ionășeni, care mi-au pus la dispoziție documente ale familiei, din care eu am putut extrage date pentru completarea acestei lucrări. Mă onorează prezența atâtor personalități de la județ și a domnului primar Mihai Corupniu. Aș dori să mulțumesc familiei mele pentru sprijinul pe care mi-a acordat și răbdarea de a mă asculta 2 ani. Vă invit să citiți cu drag cartea satului Ionășeni, Ionășenii de azi și mai de mult. Și vă mulțumesc tuturor pentru participare. Dintre domnii invitați care au avut posibilitatea să lectureze fie în totalitate, fie parțial această lucrare, pe cine invităm? Domnul profesor Median. Dați-mi voi să mă dezbrac, că nu pot să vorbesc de tine. Dar așa de mult vreți să... Mai da. Citiți tot? Stimată doamnă inginer, stimați musafiri și oaspeți, am marea bucurie să particip la acest eveniment, care nu cred că se va mai repeta decât târziu aici la Ionășeni, pentru că, de regulă, cărțile se scriu mai ales la oraș, mai puțin se întâmplă ca un intelectual dintr-o comună să scrie o lucrare și ea să fie și prezentată acolo. Cartea pe care doamna inginer Chipancă ne-o propune spre lectură și vă rog să o citiți pentru că este deosebit de interesantă, mai ales pentru dumneavoastră, cei care sunteți de aici și veți recunoaște tot felul de lucruri
pe care le-ați trăit, pe care le-ați auzit povestite. Cartea aceasta nu este o lectură numai decât agreabilă. Este o adevărată lucrare științifică. Un lucru care surprinde, în primul rând, prin faptul că nu e scrisă de un istoric, nu e scrisă de un profesor, pentru că de cele mai multe ori monografiile sunt scrise de oameni care le au mai degrabă cu scrisul decât cu cifrele. Când un inginer se încumetă să facă o asemenea lucrare, cred că își asumă o foarte mare răspundere. Pentru că există exigențe deosebite în ceea ce privește lucrările de acest gen. Nu este prima lucrare monografică apărută în județ. Sunt câteva zeci de asemenea lucrări apărute până acum și atunci sigur că te gândești să fie cel puțin la nivelul ultimei sau ultimelor care s-a scris, pentru că totdeauna ele sunt mai bune și mai bune și tot mai bune. Mai constat un lucru cu bucurie și cu satisfacție. De regulă, sau 99% din cazuri, autorii sunt bărbați. Doamna, cred că este singura persoană de sex feminin care a scris o monografie a unei localități din județul Botoșani, ceea ce o pune pe un loc cu totul și cu totul deosebit în rândul autorilor de asemenea lucrări. În ce privește cartea, ea face o radiografie a istoricului acestei localități, de la începuturile ei și până în zilele noastre, respectând canoanele, respectând regulile în care asemenea lucrări se întâmplă.